Ora 15, bine v-am regăsit la Studio Politic, eu sunt Anca Suciu. Comisia Europeană nu stă la discuții cu Nehammer, cel puțin în ce privește finanțarea zidului de la granița Bulgariei, sau așa pare raportul de forțe de la distanță după declarația Ursulei von der Leyen. Astăzi, Lucian Bode stă față în față cu austriecii, de la ministrul de interne la ministrul de interne, iar primele 5 luni ale acestui an sunt foarte importante pentru România și punerea aderării la spațiul Schengen pe agendă. Analiză și informații imediat la Studio Politic. Ministrul Finanțelor anunță în scurt timp, în direct la Digi24, dacă și ce taxe cresc anul acesta. Sunt lămuriri de care avem nevoie, mai cu seamă după anunțul unui secretar de stat din Ministerul de Finanțe, care a recunoscut că sunt taxe ce vor fi majorate, dar nu știe de când. Planul guvernului nu este o noutate, e de a elimina excepțiile și scutirile de care beneficiază anumite categorii de contribuabili. Spre exemplu, IT-știi și constructorii beneficiază de scutire de la impozitul pe venit de 10%. Măsura, odată eliminată, va aduce mai mulți bani la buget. Informații noi în cazul tragediei de la exploatarea minieră Jilț. Inspecția Muncii acuză compania de stat, Complexul Energetic Oltenia, că ar fi șters urmele de pe drumul de lângă carieră, acolo unde s-a răsturnat mașina cu muncitori. În paralel, ministrul Energiei Virgil Popescu a prezentat primul raport preliminar. Și despre cauzele care au dus la producerea accidentului ne vorbește acum de la guvern colegul nostru Silvian Trandafir. Bine v-am găsit! Inspecția Muncii a amendat cu 5.000 de lei CE Oltenia pentru că la momentul controlului au constatat faptul că reprezentanții CE Oltenia au intervenit asupra drumului unde s-a produs accidentul. Mai mult decât atât, în intervalul 2016-2022, Inspecția Muncii a desfășurat peste 150 de controle și au dispus peste 210 măsuri și au aplicat amenzi în valoare de peste 400.000 de lei CE Oltenia. În plus, încă din 2018, Inspecția Muncii a dispus ca angajatorul, adică CE Oltenia, să ofere transport omologat pentru muncitorii de la mină, ceea ce am văzut că nu s-a întâmplat nici până în ziua de astăzi. Mai mult, ministrul Energiei Virgil Popescu a prezentat și el un raport preliminar cu privire la tragedia de la Gorj. Acesta a spus că principalul motiv pentru care s-a întâmplat această tragedie a fost faptul că muncitorii au fost transportați cu un autovehicul de transport marfă, nu de persoane. Adică acel transportator nu avea nici centuri de siguranță, nici căi de acces de siguranță și în plus cauciucurile transportatorului erau foarte uzate și crăpate, iar în momentul în care a intrat pe acel drum greu accesibil și din cauza greutății acesta s-a răsturnat. În plus, premierul Nicolae Ciucă i-a cerut ministrului Energiei să verifice foarte bine și contractele de achiziție de la CE Oltenia pentru a vedea de ce drumurile de acces către mină nu erau asfaltate conform, chiar dacă s-au făcut achiziții de piatră. Începând cu luna februarie 2022, când a început agresiunea rusă în Ucraina, ceea ce văd în această prognoză asupra anului 2023, în care se păstrează elementul de prognoză cu creștere economică de 2,8% și o revenire pe partea de construcții și agricultură, dar ceea ce văd în elementele de rezultat ale 2022 și este îmbucurător din punctul meu de vedere, este faptul că creșterea economică de 4,9% pentru anul 2022 este construită pe o formare brută de capital fix, în detrimentul, dacă vreți, al consumului. Este modelul pe care, atunci când am intrat la guvernare, am încercat să-l recreăm, să-l reconsolidăm, să-l restructurăm și să-l redesenăm, astfel încât economia românească sau creșterile economice, creșterile economiei să se bazeze structural pe elemente consolidate de investiții private și investiții publice. Mai mult decât atât, toate elementele pe care le-am avut de sprijin pentru economie și cetățeni, care au înglobat undeva la 6% din PIB în anul 2022, dacă excludem creditul fiscal
care e de 4,7%, 4,8%, deci în total este peste 10% dacă le adunăm. Dar dacă discutăm doar de stimuli pe care guvernul i-a găsit pentru a sprijini economia și au văzut sau se revăd în răspunsul acesta al economiei, pentru că nu există niciun fel de altă rețetă decât infuzie de capital și infuzie de stimulente în context de stres economic pentru a putea să treci peste această perioadă. Nu înseamnă, încă o dată, că lucrurile sunt într-o zonă în care ne-am revenit complet. Anul 2022, am mai spus, a fost anul de compensare și de diminuare a efectelor negative. Anul 2023 trebuie să fie anul de recuperare și anul 2024 să fie anul în care crește puterea de cumpărare atât la cetățeni și, cât și la partea de companii. Vă stau la dispoziție cu întrebări, pentru că sunt convins că mai important este să răspund la aceste treburi. Bună ziua, Cătălina Mănoiu, Antena 3 CNN. Domnule ministru, spuneați că încurajați pe români să apeleze la acest program, nu acasă. Totuși am avut un semnal și de la Banca Națională. Economiștii de acolo spuneau ca românii să fie mult mai prudenți atunci când iau un credit. Cum ar trebui să... Da, eu fac totuși diferența. Vedeți, dumneavoastră, evident, eu o să fiu, atâta timp cât sunt membru al guvernului, eu o să promovez programele guvernamentale. Fac diferența între o abordare generală, care evident trebuie să fie una prudentă, și o abordare, până la urmă, în care statul vine solidar, dacă vreți, cu beneficiarul de credit în scopul de a-l ajuta, a-l sprijini pe acesta, să poată avea niște condiții de finanțare mai bune, înțelegând totuși, tot prin acest program, dar și prin altele, că există nevoia de continuitate și de dezvoltare. Trebuie să nu intrăm în plasa prudenței exagerate, ci să avem o prudență, dacă vreți, structurată pe elemente de sprijin pe care și statul le poate acorda. Adrian Căciu, ministru de Finanțe, vă ținem la curent cu detaliile pe care le oferă ministrul de Finanțe. Nu a ajuns încă la partea de taxe, a vorbit doar despre faptul că 2023 e un an în care încercăm să ne revenim și 2024 va fi anul în care și cetățenii vor simți creșterea economică. Foarte mult optimism la guvern, la ședința de guvern în care s-a discutat și despre acest program Nou Acasă și noile detalii, au fost prezentate două rapoarte, analize și verificări după accidentul de la cariera Jilț, în care 3 persoane, 3 mineri și-au pierdut viața și alte 13 au fost rănite. Și concluziile de acolo duc limpede înspre o situație care se repetă de ceva timp acolo la carieră. Oamenii erau transportați în condiții improprii, practic au fost puși în pericol. Ne uităm pe aceste rapoarte, concluziile lor și ce se întâmplă acum la complexul energetic Oltenia. Alături de mine Cristina Zvân, jurnalist Digi24. Mulțumesc, Cristina, că ești cu noi. Mulțumesc pentru invitația, Anca. Și vom intra în legătură directă de asemenea pe parcursul discuției noastre și cu un lider de sindicat de acolo să aflăm și din partea minerilor. Cum văd ei, cel puțin, verificările din acest punct? Ce ți-a atras atenția ție la modul în care s-a desfășurat astăzi ședința de guvern și cum au prezentat miniștrii? Noi am tot vorbit de o confruntare politică, pare că a lipsit cel puțin în acest discurs. Am văzut așa că au fost premierul a cerut sesizarea parchetului și foarte îngrijorător a fost ce a spus și ministrul Muncii. În subordinea Ministerului Muncii este Inspecția Teritorială pentru Muncă, care a constatat că și după accident au mai apărut nereguli. Cum ți s-a părut și cum a fost prezentat acel episod în care au alterat probele cei de la Complexul Energetic Oltenia? Practic am avut astăzi în ședința de guvern două rapoarte, unul venit dinspre Ministerul Energiei și unul venit dinspre Ministerul Muncii, care are în subordine Inspecția Muncii, instituție care s-a dus practic în control la Complexul Energetic Oltenia după accidentul care s-a soldat, din păcate, cu moartea celor 3 mineri. Ministerul Energiei ne-a spus practic că acel accident s-a produs pentru că minerii s-au urcat într-o autoutilitară care nu era echipată corespunzător pentru a transporta persoane. Era o utilitară care trebuie să transporte marfă, transporta persoane, nu existau mijloacele de protecție și de siguranță pentru transportul de persoane. De altfel, acest lucru l-am aflat și în urma verificărilor pe care le-au făcut cei de la Inspectoratul Teritorial de Muncă Gorj. Ei ne spuneau zilele trecute că oricum au interzis tot transportul de persoane
la complexul energetic Oltenia, că trebuie să se facă cu mijloace autorizate și că au găsit practic autoutilitare care nu respectau normele de siguranță, n-aveau centuri de siguranță, n-aveau ieșiri de siguranță. Prin urmare, pare că nimănui nu i-a păsat până acum de cum ajung minerii respectivi în carieră. Acest accident care s-a întâmplat, atrăgându-le tuturor atenția, uite ce se întâmplă la complexul energetic Oltenia, cum se duc oamenii ăștia la muncă ca să scoată cărbune și ulterior să producă energie de care să beneficiem cu toții. Dinspre Ministerul Muncii, prin vocea ministrului Budăi, ni s-a spus practic că de-a lungul anilor s-au sesizat mai multe probleme legate de siguranța în muncă la complexul energetic Oltenia, că au fost aplicate niște amenzi de vreo 400 și ceva de mii de lei de-a lungul timpului la complexul energetic Oltenia, cerându-se să se remedieze unele lucruri. Cât s-o fi remediat din ele, nu știm deocamdată. Probabil că o să aflăm altele în afară de transportul de persoane când s-o mai întâmplat ceva, să sperăm că nu la complexul energetic Oltenia. Ni s-a spus de asemenea de către ministrul Budăi și faptul că locul accidentului nu a fost asigurat. Practic a fost lăsat așa ușor de izbeliște și lucrurile s-au mai deteriorat până au reușit să ajungă inspectorii acolo să vadă efectiv starea mașinii, pentru că vorbeam și corespondentul Digi24 în Gorj cu Ana Maria Ianc zilele trecute că mașina de care s-a răsturnat a fost foarte greu să ajungă la ea. În momentul de față eu nu știu dacă ea a fost luată de acolo sau nu pentru analiză. Sunt drumuri extrem de noroioase, au arătat și colegii noștri de la Gorj de-a lungul acestor zile cât de greu se ajunge în carieră, cât de proaste sunt drumurile pe care circulă acele autoutilitare, în afară de faptul că sunt neconforme, că au probleme, că sunt vechi, că nu au cauciucuri cum trebuie și drumurile respective sunt extrem de proaste, pline de noroi, sunt alunecoase și nu trebuiau să transporte pasagerii, trebuiau să transporte marfă. De altfel, problema transportului de persoane la complexul energetic Oltenia nu este nouă. Noi o descoperim acum pentru că acum a avut loc această tragedie în care trei mineri și-au pierdut viața. Dar colega noastră a făcut rost de un raport al Ministrului Energiei din 2018, chiar atunci Ministrul al Energiei era Anton Anton, un raport al Corpului de Control din 2018, deci acum 5 ani, în care ni se spune practic, și dacă îmi permiți, o să și citesc două paragrafe care sunt grăitoare, autoutilitarele fac parte din categoria destinată transportului de mărfuri și nu din categoria aferentă transportului de persoane. Acestea au fost folosite pentru transportul personalului complexului energetic Oltenia în condiții improprii din punct de vedere al confortului pentru transportul persoanelor, punând în pericol siguranța acestora. Vehicule prezentante de toți ofertanții nu aveau caracteristice tehnice pentru transport de persoane. Și ni se spune despre șefii complexului energetic Oltenia de la vremea respectivă că în mod repetat în cadrul procedurilor derulate au admis vehicule de transport marfă pentru transportul personalului din cadrul societății, practicând totuși un tarif pentru transport persoane. Prin urmare, este o problemă veche la complexul energetic Oltenia folosirea de mașini improprii pentru transportul persoanelor, pentru a transporta minerii la cariere și se știa de această situație de mulți ani. Noi am încercat să luăm legătura și cu ministrul Anton Anton să ne spună, după acest raport al Corpului de Control, dacă a dispus anumite măsuri să fie luate de către complexul energetic Oltenia. Colegii mei încearcă să ia legătura și cu directorul de la acea vreme a complexului energetic Oltenia. Ministrul Anton Anton, fostul ministru Anton Anton, nu a vrut să stea de vorbă cu noi, ne-a spus că nu mai este ministru, prin urmare nu are ce să discute cu noi. Este de altfel, ca să zic așa, un răspuns pe care îl tot dă fostul demnitar de când nu mai este ministru. Și urmărim și noi un fragment din un răspuns similar dintr-o pe care l-a acordat pe care a avut-o cu un coleg de-al nostru, Toma Petru, pentru statul ani, exact, în legătură cu niște numiri făcute pe vremea când era ministru, dar fostul demnitar, în momentul în care a părăsit biroul de ministru, practic nu mai vrea să mai răspundă la nicio întrebare despre activitatea sa de atunci. Să urmărim și noi fragmentul. Numirile din Consiliul de Supraveghere nu le mai știu. Doamna Lambru, o știți?
dumneavoastră ați propus, adică ministerul. Vă amintiți? Nu. A fost anul trecut. Se poate. În februarie 2019. Se poate. Ne puteți spune ce a calificat-o pentru acea funcție? Încă o dată ți-am mai spus, nu mi-aduc aminte despre ce vorbești. Nu mi-aduc aminte. Nu mai sunt ministru, la revedere. Păi dumneavoastră ați propus-o, domnule Anton, acum serios. Nu vă aduceți aminte de doamna? O mai știți? Cum arată? Domnul Anton. Și spui, Cristina, că un răspuns similar ți-a dat și ție astăzi. Un răspuns absolut similar mi-a dat și mie astăzi, în momentul în care l-am sunat pentru a-l întreba de urmările acestui raport al corpului de control. Raport pe care l-a cerut, practic, în vremea când era ministru și care i-a identificat mai multe probleme de administrare la complexul energetic Oltenia, la vremea respectivă, în 2018. Cristina, e alături de noi Constantin Crețan, lider de sindicat. Bună ziua, mulțumesc că sunteți alături de noi la Studio Politic la Digi24. Bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație. Ați văzut concluziile acestor prime verificări, cam la o săptămână de la momentul accidentului. Cum vi se par aceste concluzii și insist pe informația cu care ne-a ajutat Cristina, ne ajută colegii noștri care urmăresc ancheta de acolo, de la Jild Sud. Din 2018, cel puțin, un ministru și conducerea complexului energetic Oltenia știa de faptul că acolo, în carieră, muncitorii se transportă, sunt transportați fără a fi respectate măsurile de siguranță. Vreau să vă spun următorul lucru. Domnul Anton Anton, un ministru habarnic, și cum a fost și alți ministri și oameni în Consiliul de Supraveghere și în conducerea complexului energetic Oltenia, a pus cu carnete de partid. Vreau să vă spun greșelile și dumneavoastră, cei din media, puteți să verificați. Domnul Anton Anton spunea să colectăm cât mai multă energie și să o păstrăm. Deci habar n-avea, confunda Valea Jiului cu Oltenia și multe alte greșeli în care cei din media le-au speculat. Omul nu știa, nu era pe habar n-avea de acest sistem. Privitor la acest raport, din punctul meu de vedere, fac apel, prin intermediul televiziunii dumneavoastră, instituțiile statului să revină înapoi la cercetări. SAMU și-a analizat totul și o să găsim vinovat un amărât de șofer care are un salariu minim pe economie, care a fost forțat și pus pe o mașină care, din punctul meu de vedere, trebuie să fie de mult la fer vechi, pentru, având în vedere vechimea acestor utilaje, de 40, între 40 și 50 de ani. De câte ori ați sesizat dumneavoastră? De vreo 15 ani de zile. Au sesizat faptul că aceste utilaje sunt vechi, că transportul nu se face în siguranță. Înainte de a fi acel raport care spuneți dumneavoastră, eu am sesizat conducerea complexului energetic Oltenia de condițiile inumane în care sunt transportați minerii. S-a mai întâmplat un accident la Emeroșia, în care încă un om a murit tot dintr-un accident de acest fel. Și ce a făcut conducerea complexului energetic Oltenia, care este susținută politic pentru căpușerea complexului energetic Oltenia și bani pentru, așa zis, și politicieni? Domnule, au făcut demersuri. Vă rog, spuneți-mi de demersuri. Permiteți? Deci au făcut demersuri și au adus utilaje din Spania la mâna a doua și le găsiți acum lucrând în cariere acele mașini Joderic. Și a făcut o afacere din nou prin achiziția de utilaje la mâna a doua din Spania, la cariera de piatră. Bun. Domnule Crețan, noi vom lua toate aceste informații pe care ni le-ați dat dumneavoastră, încercăm să le punem cap la cap. Declarația pe care astăzi a făcut-o ministrul Virgil Popescu despre neregulile găsite acolo la Jild Sud, în aceste zile în care a fost, a verificat, nu el, o întreagă echipă, și revenim la discuție. O întreagă echipă. Rănite, principala cauză a fost că cele două echipe care au de reparații, care s-au deplasat de la locul reparației la sediul carierei, au fost îmbarcate într-un mijloc de transport marfă, un mijloc care nu putea transporta persoanele împreună cu echipamentele, sculele
de la dispoziție. Acesta s-a răsturnat într-o pantă pe un drum destul de greu, chiar foarte greu de practicat. În mașinile, gradul de uzură al mașinilor și durata de viață a acestora de peste 40 de ani este clară că la toate mașinile care sunt folosite, sau la majoritatea mașinilor care sunt folosite în complexul energetic Oltenia, este clar că nu poate asigura fără îmbunătățiri funcționarea corectă a carierelor. Am cerut ca în termen de maxim 15 zile directoratul complexului energetic Oltenia să vină la aprobat cu un plan clar de investiții privind exploatarea în siguranță obiectivelor, asigurarea echipamentelor necesare de protecție a muncii pentru personalul din exploatare, efectuarea transportului personalului în condiții de siguranță, precum și orice alte măsuri necesare. Domnule Constantin Crețan, ministrul și documentele pe care le are în față vorbesc doar de mașini vechi de 40 de ani. Dumneavoastră ați menționat achiziții făcute în această perioadă de 40 de ani. Deci achiziții noi, dar de mașini vechi. Cum stau lucrurile acolo? Vă rog frumos să explicați-mi, mai puțin, domnule Crețan, să ne explicați cum se desfășoară o zi a unui muncitor acolo la mine. Cum, când și cât de des e transportat cu aceste mașini? Că mi se pare un element important. În fiecare zi au fost transportați să scoată cărbune și în niște condiții mizere în care munca nu este plătită. Minerii și-au pierdut foarte multe din drepturi. Vreau să vă spun că pe timpul Ceaușescu, ca și salarizarea, era pe locul 2 în România. Acum minerii au ajuns la un moment dat ca anumite meserii să fie plătite aproape la salariul minim pe economie. Le-au mai dispărut și sporul cu ajutorul mișcării sindicale trădătoare. Și declarația domnului ministru, eu nu-l consider ministru pentru mine, cetățeanul Crețan sau liderul de sindicat Crețan, atâta timp cât dumnealui a impus austeritatea în complexul energetic Oltenia și omoară oameni, este vinovat și culpabil inclusiv domnul ministru Popescu. Atâta timp cât vrea să înlocuiască cărbunele, care este cea mai sigură sursă pentru sistemul energetic național, și a venit cu firmele austriece la care este acționar, el trebuia să fie de mult demis pentru faptul că este incompatibil pentru a ocupa o funcție în Ministerul Energiei. Nu mai discutăm de contractele făcute cu OMV Petrom, care am sesizat acest lucru pe postul dumneavoastră de televiziune, am luat probe din depozitele de cenușe care se depun din 1955 și până în momentul de față ei și-au dorit austriecii doar depozitele de cenușe pentru faptul că este o sursă națională de resurse foarte importante. Chimiștii din România, cu chimiștii consacrați, au făcut probă la aceste produse din cenușe și zgură de la termocentralele noastre din zonă și rezultă că în componența lor, prin prelucrare, există metale de o importanță foarte mare, metale prețioase. Domnule Crețan, de asta vor să dea demiterea ministrului Virgil Popescu nu a venit, deși ați urmărit, au tot fost discuții în interiorul partidelor, în interiorul guvernului, nu s-a ajuns la această concluzie, deși partenerii de guvernare au cerut inclusiv demiterea lui. Este ministrul care gestionează însă în acest moment ancheta. Pentru că ați lansat o serie de acuzații, colegii mei m-au ajutat, l-au sunat pe Virgil Popescu. În acest moment nu a răspuns la telefon, ne-a transmis însă un mesaj că nu poate vorbi. Îmi pare rău, nu pot vorbi. E SMS-ul primit de colegii mei. Asta ca să lămurim faptul că vrem să punem toate informațiile pe masă și nu vă supărați pe mine, eu vin cu argumentul și dumneavoastră. Da. Nu, dumneavoastră să intrați, vă rog, pe declarația de averie a ministrului și îl vedeți acționar OMV Petrom. Luați declarația publică a unui om din Consiliul de Supraveghere, domnul George, care a fost eliminat că nu le-a semnat protocolele lor în relația cu austriecii. E și veți vedea noastră de jurnaliști că au semnat documentele înainte de a aproba în Consiliul de Supraveghere. Domnule Crețan, vă ascult și e datoria noastră să prezentăm toate informațiile. Vă rog. De aceea am și apelat la ajutorul dumneavoastră și disponibilitatea pe care o aveți de a ne vorbi puțin mai mult și de acești mineri. Că dincolo de toate afacerile politice, influențe, neinfluențe, vorbim de o serie de oameni despre care și acum Cristina Zvârn, colega mea care a venit în platou, ne-a vorbit. Că se știa în ce condiții își petreceau zilele de muncă
și nu s-a făcut absolut nimic. Și aș insista din nou asupra acestui aspect. Ce anume trebuie solicitați dumneavoastră în perioada următoare, pentru că premierul noi vă mulțumim. Și, domnule Crețan, premierul și ministrul energiei și guvernul, nu luați o persoană anume, instituțional e bine că fac asta și acum în al 13-lea ceas. Vorbesc de o perioadă de 15 zile și mi se pare foarte interesant acum ce veți face dumneavoastră în această perioadă în care și aveți și atenția opiniei publice. Care sunt măsurile care trebuie luate acolo pentru mineri? Da. Noi vă mulțumim dumneavoastră postului de televiziune că ați fost alături de noi. Noi suntem la luptă de mai multă vreme. De 2 ani de zile demonstrăm în piața prefecturii pentru legea 197 condiții de muncă. Ne mint întotdeauna, ne mor oameni, nu apucă să iese la pensie pentru că starea lor de sănătate este foarte, foarte precară. Nici acum n-au pus legea 197 în aplicare și ne mint în continuare. Iar această guvernare nefirească are stilul de a minți. Eu n-am încredere în nimeni din actuala guvernare pentru faptul că noi nu mai putem admite. Le-am cerut o lege a pensiilor ca să protejăm aceștia amărâți care s-au sacrificat pentru energia țării. Dar nu știu cât o să mai demonstrăm. Duminică vom fi la meeting în fața prefecturii. Nu apărăm numai minerii. Noi apărăm și cetățenii care au fost expropiați, pentru că și ei sunt tot majoritatea mineri. S-a expropiat 32 de comune, 64 de sate, iar terenurile aparțin acestor oameni după ce s-a exploatat cărbunele. Culmea, domnul ministru Popescu și cu... Vă mulțumesc tare mult că ați intrat în legătură directă cu noi la Studio Politic. Cristina Zburn, ai urmărit dialogul, oamenii, e normal, sunt nervoși și nu au încredere. Cum să aibă încredere când și tu ne-ai vorbit de acest raport din 2018? Știa cel puțin un om din minister, cel puțin un om din Partidul Național Liberal și așa mai departe, un om din guvern, de ce se întâmplă acolo, la complexul energetic Oltenia, vizând minerii. Știa ce, conducerea, deci, inclusiv actuala conducere, sau mă rog, cea care a fost schimbată de la complexul energetic Oltenia, pentru că dacă ne uităm pe CV-urile lor, au fost angajații complexul energetic Oltenia, n-au răsărit din senin. Acolo directorii, în directorat, șefii de la complexul energetic Oltenia, fuseseră angajați de dinainte, ar fi trebuit să cunoască aceste lucruri. Acum, declarația pe care a făcut-o fostul director general Burlan, că ce le-am spus eu să se urce în acea mașină, a fost... La cald, atunci după accident. La atunci, cald, după accident, a făcut decât să enerveze și mai mult angajații complexului energetic Oltenia. De asta am văzut și greva ulterioară, în afară de tragedia de a pierde 3 dintre colegi, pentru că sunt absolut convinsă că toți angajații complexului știau că se confruntă de ani buni cu această problemă, că se urcă în mașini care nu sunt omologate și nu sunt suficient de bine utilate astfel încât să transporte persoane. Sunt absolut convinsă că și șefii știau, inclusiv directorul general. E imposibil să ai niște rapoarte de la Ministerul Energiei și de la Corpul de Control și de acum 5 ani și tu să afli de faptul că oamenii sunt transportați în acele condiții acum. Ar fi trebuit să știe cum arată mașinile respective, cei care au făcut achizițiile, cei care au făcut acea achiziție de transport de persoane folosindu-se totuși o utilitară de marfă. Mă îndoiesc că există vreun om în complexul energetic Oltenia care nu știa despre acest lucru. Pur și simplu a fost o situație care a fost tolerată ani de zile, cu speranța, cum se întâmplă pe la noi când e vorba de protecția muncii, nu s-a întâmplat tocmai la mine. Nu s-a întâmplat pe tura mea, poate nu mi se întâmplă mie, poate nu se întâmplă anul ăsta, poate nu se întâmplă în mandatul meu. Nu că am mai avut la un moment dat o declarație a unui ministru care a părăsit funcția că marele regret e că s-a întâmplat pe mandatul lui. Toată lumea știa, este o situație care era cunoscută, doar că toată lumea spera că nu se va întâmpla nimic. Și acum, dacă se va face cu adevărat un control la sânge în complexul energetic Oltenia, dar și în alte companii de stat și nu numai, probabil că se vor descoperi multe situații în care lucrurile nu sunt chiar conforme
și în care toată lumea speră să nu se întâmple nimic și merge, cum spune românul, pe burtă, închizând ochii. Mulțumesc, Cristina, mulțumesc că ai fost alături de noi și că ne-ai prezentat toate aceste date. Scurtă pauză, revenim la Studio Politic cu informația momentului. Ministrul de Interne vorbește de noi verificări la care va fi supusă România pentru aderarea la Schengen. Cine le va face? Despre ce verificări e vorba imediat? România reia dialogul cu Austria pentru aderarea la Schengen în discuțiile pe care astăzi ministrul de interne a avut cu omologul austriac. Au stabilit ca experții tehnici ai celor două țări să reia dialogul, potrivit Euronews. Ne lămurim imediat cu detaliile împreună cu Emma Stoica, jurnalist Digi24. Până atunci îl salut pe fostul ministru de externe, Adrian Cioreanu. Bună ziua, mulțumesc că sunteți alături de noi la Studio Politic. Bună ziua, eu mulțumesc pentru apel. Anunțul venit dinspre Ministerul de Interne, dinspre Ministrul de Interne, vă rog să-l lămurim mai întâi cu Emma Stoica, jurnalist Digi24. Ea ne spune ce va presupune, de fapt, acest dialog reluat cu Austria. Vor veni experții lor la noi să verifice dacă suntem într-adevăr pregătiți să intrăm în Schengen, Emma? Pornește boxa. Bun găsit tuturor! În momentul de față vedem o declarație pe care Lucian Bode a făcut-o astăzi după discuțiile pe care le-a avut cu omologul austriac, o declarație pe care a făcut-o pentru Euronews, în care a anunțat că a stabilit cu ministrul de interne din Austria să discute în perioada următoare la nivel de poliție de frontieră, de inspectorat, despre problemele pe care le-a semnalat Austria, pentru a vedea că în momentul de față România și-a îndeplinit toate cerințele pe care le cere aderarea la spațiul Schengen. Aceasta a fost o primă discuție inițiată după ce am văzut un refuz în Consiliul JAI din decembrie, atunci când România și Bulgaria au fost respinse de a adera la spațiul Schengen. Este important de precizat că în momentul de față, astăzi și mâine vor avea loc discuții importante între liderii din Ministerele de Interne, dar și de Justiție de la nivel european despre problema migrației ilegale din interiorul Uniunii Europene, implicit din spațiul Schengen. Asta după ce Austria a ridicat această problemă la sfârșitul anului, au fost mai mulți lideri din Europa care au vorbit despre acest lucru și dacă ne uităm la ce înseamnă pentru România aderarea la spațiul Schengen, aceasta este una dintre principalele condiții pe care le-a cerut Austria pentru a da un vot pozitiv pentru țara noastră. Pe ecran urmăriți în acest moment și declarația ministrului de interne Lucian Bode. În perioada următoare, la nivel tehnic, structurile poliției de frontieră, ale poliției române, ale Inspectoratului General pentru Imigrări, vor relua dialogul cu Austria. Domnule Cioreanu, ce face România în acest moment? Se numește întoarce celălalt obraz? Să fim foarte sinceri, această declarație sau această postare a domnului ministru Bode, sigur că este o explicație pe care un oficial trebuie să o dea, dar în linii mari, altfel ea nu spune nimic, pentru că dialogul acesta se presupunea că există. Adică el normal ar fi să existe din totdeauna în interiorul Uniunii Europene, dat fiind interesul nostru de a adera la spațiul Schengen. Domnul ministru Bode n-are cum să sugereze că de-abia acum începe acest dialog, cred că nici nu dorește să spună, că va continua dialogul. Bun, și ce înseamnă asta? Va continua dialogul ca să ce? Pentru că altcineva mai ironic ar putea spune că este o încercare a Austriei de a trage de timp, de a-și vedea subiectele care o interesează, de a le vedea puse în discuția JAI și într-un fel să știți că asta e o veste bună și pentru noi. Chiar dacă nu vom primi nimic referitor la Schengen în aceste zile, nu va fi o trimitere expresă sau la vreun calendar, de altfel e și o întâlnire informală celor care ne privesc, e o întâlnire pregătitoare a viitoarei reuniuni JAI. Dar vestea bună este că problema aceasta a migrației este și pentru noi importantă. Este o problemă reală la nivelul Uniunii Europene, este scuza în spatele căreia se ascunde Austria, deși interesele acolo sunt de politică internă în principal. E clar încercarea Austriei de a trage de timp, dar problema e reală. Problema migrației, mai devreme sau mai târziu, ne va afecta și pe noi. Pe noi ne afectează, deși nu avem
cereri de azil pe teritoriul României. Dar iată că ne afectează prin ricoșeul bilelor de biliard și până la urmă e bine că se discută, pentru că este, repet, este alibiul Austriei. În momentul în care Uniunea Europeană va pune în discuție această problemă, nu o să se mai poată ascunde de ea și nu o să mai poată da vina imaginar pe români sau pe bulgari. Dar, domnule Cioroianu, poate fi interpretat gestul Austriei în situația în care, să spunem, a fost o declarație a ministrului de interne după întâlnirea cu omologul său, ar putea să însemne un gest de umilință din partea Austriei să ceară noi verificări, dacă într-adevăr vor veni experți tehnici care vor lua din nou la verificat toate datele, adică dacă noi am dovedit că suntem pregătiți să intrăm în Schengen, dacă ne-au spus-o europenii de la cel mai înalt nivel, o nouă verificare din partea Austriei nu poate fi interpretată și ca un gest de a umili România? Mă rog, nu neapărat. Eu am mari dubii că va urma în viitorul proxim o astfel de reverificare. Serios, am dubii că se va vorbi despre necesitatea ei. E tot o manieră de a câștiga timp din perspectiva Austriei. În ceea ce ne privește, să știți, noi putem primi sau nu astfel de cereri. Ministrul poate zice că îi primim. Gest... Nu știm. Îi primim, sigur, îi primim. Dar cine? I-am mai primit sunt și pe olandezi. Dar îi primim. Da, i-am mai primit și pe olandezi. Aduceți-vă aminte că am avut un control din partea Uniunii Europene, dublat de o altă verificare din partea Olandei. Ambele au ajuns la o concluzie favorabilă nouă. Acum vor să se convingă și austriecii. Foarte bine să vină și ei, dar înainte de a primi, ar trebui să întrebăm care este scopul acestui control. În cazul în care iese bine, sunteți de acord cu aderarea României? Dacă nu iese bine, ok, ne spuneți unde e problema. Dar dacă iese bine... Pentru că, repet, e o scuză, Austriei n-are rost să ne pierdem vremea imaginându-ne că un astfel de control pe care l-ar face ei ar veni săptămâna viitoare la București, că nu e cazul. Austria trage de timp în acest moment. Domnule Cioroianu, de asemenea, despre sancțiuni pentru lipsa de flexibilitate a cancelarului austriac s-a vorbit la momentul acela al veto-ului Austriei. Sunt informații care vin și din interiorul partidelor. Sunt presiuni care s-ar face să ne lămurim dacă sunt informații aruncate pe surse pentru a testa diverse scenarii sau real România are în plan sancționarea în vreun fel a Austriei. Emma, te ascultăm. În care am văzut un vot de respingere din partea Austriei. La acel moment au fost europarlamentari din Partidul Național Liberal care vorbeau de excluderea partidului din care face parte Karl Nehammann la nivel european. Vorbim de partidul în care cancelarul austriac face parte din familia europeană. Acum, din nou, apar aceste informații, de data aceasta informații pe surse din partea celor din Partidul Național Liberal care spun că ar putea în viitorul apropiat, dacă nu văd o flexibilitate din partea austriecilor, să ceară în interiorul formațiunii politice, în interiorul familiei europene, să fie exclus partidul care este condus de cancelarul austriac. Acum rămâne de văzut, pentru că la nivel european știm foarte bine, excluderea unui partid dintr-o astfel de familie europeană nu este un lucru simplu și se face după mai multe consultări, trebuie să fie de acord toate partidele din acea familie. Și am văzut de-a lungul timpului că nu s-a întâmplat acest lucru în situații mult mai dure, cum a fost, de exemplu, situația din Ungaria, în momentul în care Viktor Orban s-a opus anumitor măsuri luate la nivel european. Mulțumesc, Emma. Am revenit la Emma pentru a afla și culisele acestor informații. Domnule Cioroianu, ce ar însemna ca România să ceară excluderi din PPE după acest veto al Austriei? În momentul de față sunt două variante în lucru la nivelul partidelor românești. Este această idee a Partidului Național Liberal de a încerca forțarea în familiile politice europene a unor partide, cum ar fi partidul domnului Nehammer, și de a-l amenința că s-ar putea declanșa un proces care să conducă la excluderea lui din familia europeană, ceea ce, sincer vorbind, este extrem de puțin probabil. Cum colega dumneavoastră spunea foarte bine, nici măcar partidul domnului Viktor Orban din Ungaria n-a putut fi vreodată exclus. Deci excluderile dintr-o familie politică sunt extrem de dificile. Au fost cazuri de partide care au trecut de la o familie la alta. Dar excluderea unui partid
dintr-o familie politică europeană este extrem de puțin probabilă. Și mai este a doua variantă, vehiculată la noi de europarlamentarul PMP Eugen Tomac, cu care de altfel m-am întâlnit zilele trecute la Iași, și mi-a spus, încerca să mă convingă de faptul că ar putea fi, România ar putea lucra în justiție împotriva Austriei, acuzând Austria de faptul că ne privează de la un drept pe care l-am avea conform procedurii standard de aderare la Uniunea Europeană. Repet, n-am cunoștințe juridice, europarlamentarul Tomac de la PMP spunea că ar fi o mare șansă și pe care România ar trebui să o joace. Și dânsul ați văzut că deseori vorbește despre... Asta ar fi a doua tactică. Dar ceea ce văd eu până în momentul de față este că niciuna dintre ele, de fapt, nu e abordată. Ori asta ne conduce la ideea că și oamenii noștri politici au și, până la urmă, un interes electoral, vor să fie prezenți în dezbatere, vin cu aceste idei inclusiv pentru a fi băgați în seamă de televiziuni sau de media, și noi vom avea la noi alegere, apropo, drept care multe astfel de propuneri vor mai apărea, dar asta nu înseamnă că la nivel oficial România va adopta unul sau altul. Până atunci, la noi există acest filon guvernamental, contacte la nivelul Ministerului de Interne, la nivelul Ministerului de Afaceri Externe, cât de folositoare vor fi ele, aici rămâne de văzut. Și din postarea de astăzi a ministrului Bode, cred că suntem într-un mic impas, pentru că în continuarea acestui dialog, pe care îl salutăm, continuarea dialogului cu Austria, dar între noi fie vorba, asta nu este nimic nou. Nimic nou și nimic care să confere un orizont, o așteptare. La data de vom avea mai multe șanse. Noi continuăm dialogul, ceea ce e foarte bine, dar în egală măsură este și foarte vag. E România vulnerabilă cu Lucian Bode, ministru de interne, prezent la aceste negocieri? Ați subliniat și dumneavoastră la Stockholm, sunt discuții informale, e un jai informal. Dar este a doua ocazie pe care o are anul acesta România pentru a mai recupera, să spunem așa, din ceea ce înseamnă aderarea României la spațiul Schengen, faptul că suntem refuzați, dar ne-au explicat cel puțin europarlamentarii români că dacă în aceste 5 luni apăsăm pedala de accelerație, am avea o șansă mare. Da. Bun, în linii generale, dreptul la aderare la spațiul Schengen la unei țări nu depinde de lucrarea de doctorat a unui ministru. În Austria, ministrul de interne al Austriei, dacă nu mă înșel, a pus și dânsul ceva probleme referitoare cu acuzațiile de plagiat. Pe de altă parte, sigur că într-un fel ce s-a întâmplat recent în dosarul lui Bode nu este în măsură să-i încurajeze pe omologii săi din alte țări să-l primească în discuții ultraconfidențiale despre subiecte pe termen lung. Pentru că există această variantă politică vehiculată la noi și care ajunge sigur și la ambasadele partenerilor din Uniunea Europeană, că domnul Bode ca ministru este unul dintre personajele cele mai fragile în momentul de față, cele mai vulnerabilizate din guvernul României în momentul de față. Ori asta este, într-adevăr, cum spuneați, este o vulnerabilitate pentru demersul nostru ca atare, dar, sigur, decizia este la domnul Ciucă, la binomul cu domnul Ciolacu, probabil că dânșii au făcut un calcul și au ajuns la concluzia că trimiterea acolo a domnului Bode nu ne afectează. Vom vedea, dar vom vedea din perspectiva rezultatelor. Mulțumesc tare mult, Adrian Cioroianu, fost ministru de externe în direct la Studio Politic. Luăm o scurtă pauză și revenim imediat. Guvernul ia în calcul să compenseze din nou prețul carburanților, dar doar dacă litrul de motorină va depăși 8,5 lei. Acum, litrul de motorină se vinde cu 7 lei și 70 de bani. Vestea vine după ce au fost înregistrate scumpiri la pompă. În nici o lună, prețurile carburanților au recuperat reducerea de 50 de bani din fosta compensare de la stat. Detaliile le primim de la Valentina Vasile.
Bun găsit tuturor! Un litru de benzină se vinde în medie cu 6 lei și 59 de bani, iar un litru de motorină costă în medie 7 lei și 74 de bani. Potrivit unor surse, discuții la nivelul guvernului despre o posibilă reintroducere a compensării de 50 de bani pe litru de carburant ar putea avea loc în condițiile în care prețul motorinei va depăși pragul de 8 lei și 50 de bani. Cam de pe data de 14 ianuarie au început prețurile carburanților să tot crească. Dacă ne uităm la prețurile medii actuale și le comparăm cu cele care erau la finalul anului trecut, atunci când era în vigoare ajutorul de 50 de bani pe litru de carburant, observăm o creștere de 57 de bani pe litru, atât la motorină cât și la benzină. Vedem aceste scumpiri la pompă, deoarece prețul petrolului Brent a crescut. Dacă pe 4 ianuarie cotația era de 78 de dolari pe baril, acum este de 87 de dolari pe baril. Este un semn că temerile privind recesiunea s-au atenuat, iar din acest motiv, la nivel global, vedem o cerere ceva mai mare de hidrocarburi. Final de studio politic, vă mulțumesc pentru atenție. De la Fix, vă revedeți cu Teodora Tompea la știrile zilei. Noi ne revedem duminică seara la ediție specială.